Iarna, românii cântă colind de la fereastră, în pragul sărbătorilor. Se spune că și strigoii sunt alungați cu usturoi, tot pe la fereastră, și că, în general, la fereastră și nu la ușă, țăranul român se așterne spre visare. Bine, asta după ce dă de mâncare la vite, după ce a stâmpără copiii de foame și după ce a mai înghesuit în sobă vreo 2-3 lemne. Ferestrele țăranilor din aceste vremuri nu le-au mai adus nici pace, nici liniște și nici la visare nu i-au mai îndemnat. De peste 3 săptămâni, în multe locuri din sud-estul României, pe fereastră, românii au văzut cum zăpada le-a acoperit mai întâi potecile, apoi grajdurile, mai târziu ferestrele și mai apoi s-a așternut până peste acoperiș. Cum a stat zilele astea noastră în casă acoperiți de zăpadă? Cum să stăm cu frică? Cum puteam să stăm altfel? Puneam, chiar dacă ne lua somn, puneam ceasul să sune ca să ne trezim, să vedem dacă mai pleacă mai departe crăpătura, dacă se lasă acoperișul mai tare, să putem să ieșim. Foarte, foarte greu. De cât timp stați în casă aici? Stăm aici, eu zic, e 2-3 săptămâni sau 4. Eram înzefezis cu totul. Și uite, ne vine iar din nou, ne-a stupat lemne, nu trăiesc la animale. Am dat de acolo 2-3 ori zăpadă după casă, să rupea căpriorii pe noi. Era cotineața plină de zăpadă și el pe acolo dacă le-am găsit. Doamne, zic, Maica, Doamne, ne chiar de Dumnezeu, mă mică. Ce-o și asta, mânii dumnezeiască, ce-o și nu puteți să ne dăm seama. Munții de zăpadă s-au făcut mai înalți decât casele și apoi i-au făcut pe oameni să nu mai poată ieși afară nici pe uși, nici pe ferestre. Doar cei care au avut poduri sau mansarde sub acoperiș, comunicând cu restul casei, au reușit să se strecoare către lumina albă. Când s-au trezit sus, pe case, au rămas șocați, văzând că pot merge fără nicio greutate pe acoperișurile vecinilor, prin tot satul. Ca să ajungă la ei, a fost nevoie să se mute la propriu munții. Dar ce facem dacă o vine apa? Ce facem? Cine ia nouă mormane să vizăpadă? Dumnezeu ni le-i. În grajduri și cotețe, animalele au murit de foame și de frig. Mai apoi curentul s-a oprit, mâncarea s-a terminat, unele hornuri au fost astupate de omăt, astfel încât nu s-a mai putut face nici focul. Ce poate fi mai rău decât să fie frig? Să fie și noapte. Sunteți nevăzător? Da, nevăzător, vorba adică. Câte ani aveți? 51. Cum a fost iarna asta? Doamnă, foarte grea, dar asta e ce să-i facem. Trebuie să trecem și până asta. În marea de omăt, culorile codurilor, fie ele galbene sau portocalii, parcă-și râd de oameni. Neastan Naftan nu are această apăsare pentru că nu a văzut culorile niciodată în viața lui. Cum v-ați descurcat acum de când s-a pus riscolul? Am mai tăiat gardul. Mai ușor cu lemnele, ce să faci? Adică ați pus gardul pe foc? Da. Ieri l-am tăiat, ieri l-am scos. Și după ce o să termine și gardul, cu ce o să vă încălziți? Cu trințele așa. Ce să... Aveți copii? Am. Clasa a 5-a, a 5-a și băiatul la liceu, la Buzău. Uite, de înaltă, nu se mai vede nici fântâna, nici fântâna e undeva pe acolo, dar e acoperită. Nu mai avem apă deloc. Apă de băut am luat din sat, la animale am topit zăpadă. Nu doar animalele au băut apă din zăpadă. Alții au topit zăpada să facă mămăligă la copii. Astăzi dimineață a căzut, a început să crape pereții, a început să se rupă din acoperiș câte un pic de ieri și astăzi a căzut. Din cauza greutății zăpezii, dacă a ajuns la aproape 6-7 metri înălțime. Nea Dumitrache Glodeanu are 92 de ani. Mi-a scut în 90, zic. Ați făcut război? A făcut și război și lagăr. Mai de zile mele. Unde ați luptat pe front? Pe front, la Cotodolne. Și am stat 4 ani acolo, prizonier. Unde exact ați fost prizonier? În lagărul 75. În pădurea
Siberian. Acolo am fost. Ați mai prins vreo iarnă ca asta de acum? Da, am mai trecut până tot aici. Tot acolo. Dar eram mai tânăr, vorba eu. Puteam să fac și eu ceva, dar cum ceva. Acum mai că m-a acoperat ce. Doar atunci a fost mai greu decât este acum. Fără criterii și fără să aleagă, iarna aceasta a secerat peste 70 de suflete. Au stat cu morți în case și au așteptat mai întâi să fie găsiți, ca apoi să poată fi îngropați. Nea Constantin Muraru trăgea să moară, cum ne-a zis nora sa, de câteva zile. A văzut omul ca venind în soarea și l-a rugat pe Dumnezeu să-l mai țină puțin, măcar până trece viscolul ăsta, că nu au cum să-l îngroape ai lui. Nu pot să-l scot de aici, că e la cimitir. E de 3 ori zăbada cât crucia și a fost soțul să desfacă și n-a putut singur. Cei care au ajuns totuși la odihna veșnică în pământul înghețat și-au găsit un moment prost ca să moară. În cimitirele satelor, cu munții de zăpadă depășind 3 metri, oameni și gropari au mers pe vârful crucilor îngropate în umăt, dibuind cu greu locurile de îngropăciune. Vă rog din suflet, ajutați-mă să-l mormântesc cel puțin, că a făcut și el ceva pentru comuna asta. E om în vârstă, a lucrat atâta timp în colectiv. Totul s-a transformat într-un ocean de zăpadă care pentru mii de români din sudul țării a însemnat o graniță de netrecut între viață și moarte. Nămeții au fost imprevizibili și nu au stat să aleagă. În aer, liniștea și nemișcarea au devenit înspăimântătoare. De frig, nici animalele nu se mai aud. Sau, poate că au înghețat. Numai de asta România nu avea nevoie acum.